Acum, pentru publicul comercial, vă spuneam de ieri că de 3 zile încerc să abordez mai pe de întregul un articol pe care l-am considerat stupid, de pe ziare.com, doar că el nu este stupid. Este articolul "De ce nu mă mai iubește? De ce m-a părăsit? De ce ne certăm?" Răspunsuri la de-ceuri importante. De ce ne certăm? De ce nu înțelege punctul meu de vedere? De ce m-a părăsit? De ce nu mă mai iubește? De ce trebuie să fac ce vor părinții mei? De ce trebuie să mă tot justific? De ce ne tot întrebăm? De ce? Deci ăsta este articolul. De ce am zis eu că e stupid? Pentru că primul lucru pe care l-am citit, v-am mai spus de 5 ori până acum, este răspunsul la întrebarea de ce m-a părăsit, pentru că o relație cu tine nu era ceea ce își dorea. Adică un răspuns pe bune. Așa. Și am crezut că tot articolul e prost. Nu e. Haideți să o luăm pe rând. Te interesează, mă? Băi, prietene, câți ani ai tu? Tot 23 ai? Acum 3 zile tot 23 aveai. Tu? Băi, prietene. Băi. Da. Ăștia sunt nemuritori, da, sunt nepieritori. Tu câți ani ai? Lasă dracu Facebook-ul. Câți prieteni mai ai? Câți ani mai ai? Doamne, câți prieteni? Te întrebi mai și cu prietenii, zi. 30? Bun. Tu ai, cum ar veni, prietenă? Ăsta îl întreb pe ăla de 23. Nu? N-ai prietenă. Ok. Tu ai prietenă, nevastă, ai ceva? Ai nevastă. Ai nevastă? La 30 de ani? Bun, ok. Uite, prima întrebare. De ce ne certăm? Hai să vedem ce răspunde psihologul. Adică, de ce ne certăm în relație? Psihologul. Pentru că vrem să profităm unul de celălalt. Corect. Absolut corect. Dacă am avea o atitudine corectă, am vedea că celălalt își dorește altceva și ne-am vedea fiecare de treaba noastră. Absolut minunat. Unde nu există compatibilitate în scopuri reale, nu declarate, nu poate exista cooperare. Absolut corect. Nu știu dacă din experiența mea personală, dar din experiența mea de viață, care excede pe experiențele mele strict personale, din experiența mea de viață, răspunsul la orice este pa. Nu există răspuns mai bun. Adică ne certăm tot timpul. Bun, credeți că vom rezolva vreodată asta? Niciodată. Deja dacă devine o rutină, un obicei în care ne-am prins, adică avem deja un ritual. Ne vedem și sărim să ne rupem căpățânile. Așa vom face toată viața. E nu că să rezolvăm prin discuții. Atenție ce vă spun. Niciodată o problemă într-o relație, drag public comercial, nu a fost rezolvată prin discuții. Știu că sună absolut îngrozitor. Cum? Noi, care suntem ființe conversaționale, mergem în centru vechi, stăm la o bere, discutăm. Da, este entertainment. Nicio problemă nu a fost, din asta, de relație interrelațională, nu a fost rezolvată prin discuții. Sunt perfect inutile. Pleci de acolo cu iluzia că gata, bă, am discutat, am rezolvat, te vei întoarce fix în același punct într-un timp foarte scurt. Bun, deci mi-a plăcut. De ce ne certăm? De ce nu înțelege punctul meu de vedere? Te-ai întrebat vreodată de ce nu te înțelege, nu știu, oricine? Nu te-a durut în cot. Bun, hei, exact, e foarte bine. Dacă te doare în cot, ești deștept, ești înțelept, îmi place. Băi, pe tine, băi, prietene, nu adormi. Ceap, publicul comercial să culcă. Deci, te-ai întrebat vreodată, chiar dacă n-ai prieten acum, bănuiesc că îi fi avut, de ce nu înțelege punctul meu de vedere? Nu te-ai întrebat nici tu. Băi, hai mă că eu nu vă cred, mă. Băi, vrei să-mi stricați mie emisiunea. Deci, la întrebarea, de ce nu înțelegea punctul meu de vedere? Asta este mai mult o întrebare feminină. Deși, răspunsul psihologului. Pentru că nu îl interesează punctul tău de vedere, superb. Așa, vrea altceva. Corect. De ce ai vrea tu să-i forțezi să facă ceva ce nu vor să facă? Absolut corect. Răspunsul la orice e castingul. Știți bancul acela absolut senzațional cu oamenii care se înghesuiau în 368? E de pe vremea lui Ceaușescu, dar e valabil și acum. Bănuiesc că mai exista troleul 368. Deci, înghesuială ore de vârf în troleu, înțelegi? Și la un moment dat ăla zice, ce te împingi, domne, în mine? Vrei cumva să mă... Ăla, nu, domnișoară, nu... Atunci dă-te dracu la o parte, poate vrea domnul. Deci, răspunsul la orice este castingul. Casting. Faci casting, înțelegi? Știți? Înțelegi ideea de casting? Adică selecție. Nu, da, nu, da, asta înseamnă poate. Mă mai gândesc, revin. Da,
Nu. Și eu. Tu nu. Ba nu, și eu. Bine, și tu. Ăsta e castingul. Știi bancul, că nu pot să spun pe post, că e amendabil de CNA, dar știi bancul, nu? Și eu. Nu, tu nu. Ba nu, și eu. Bine, și tu. Știi? Ok. Deci, de ce nu înțelege punctul meu de vedere? Pentru că nu îl interesează punctul tău de vedere. Vrea altceva, de ce vrea tu să... Bun, am zis. Urmează, acum revin la publicul matur și informat cu articolul de pe Hot News și, după ce îl termin, reiau, pentru că mai sunt, de ce m-a părăsit, de ce nu mă mai iubește. Iată, sunt răspunsuri la aceste întrebări date de psiholog care, după părerea mea, în evaluarea mea, sunt foarte bune. Articolul nu e prost decât fix pe fraza aia pe care mi-au căzut mie ochii atunci, cu 2 zile. Știi? În rest e foarte tare. Deci rămâneți, dragi tineri, alături de noi, ca să aflăm răspunsul psihologului la întrebarea de ce m-a părăsit, de ce nu mă mai iubește. Nu pot să mă abțin. Răspunsul la întrebarea de ce nu mă mai iubește, din punctul meu de vedere. Și după aia vă citesc că psihologul elaborează. Știți care e răspunsul corect? Legitim și singurul, ca lumea. Cui îi pasă? Prietene, de ce nu mă mai iubește? Ce relevanță are? Nu mă mai iubește. Punct! Și cu asta, de ce nu mă mai iubește? Prietene, trebuie să fii nebun să... În general, întrebarea de ce e o întrebare tare, dar e și o întrebare care îți dă coșmaruri. În general, în viață. Dar de ce? Asta pentru că cele mai multe răspunsuri la cele mai multe întrebări care încep cu de ce, pe care ți le pui și care încep cu de ce, pot fi rezumate printr-un singur răspuns. Oamenii sunt nebuni. Adică, dacă îți răspunzi de asta în multe cazuri, te liniștești. Și capeți chiar o înțelepciune, o privire mai înțeleaptă. Oamenii sunt nebuni. Ei, specia umană e dilie. Avem atâtea exemple de dileală. Adică, specia umană nu e zdravă la cap. Știți care mi se pare, public matur și informativ, imediat vă spun de pe Hot News. Știți care mi se pare una dintre expresiile supreme ale dilelii umane? Deci, omul, să zicem, călătorește de la București, la București n-are cum, de la Istanbul la New York. Zboară 11 ore, spun eu că am făcut drumul. 11 ore, da? Treci peste ocean. Știți care este preocuparea numărul 1 a cetățeanului care călătorește 11 ore la 11.000 de metri deasupra Pământului? E internet în avion? Prietene, tu vei sta 11 ore într-o cutie de fier la 11.000 deasupra Pământului, oceanului, și preocuparea ta numărul 1 este dacă ai net în avion? Știi? Adică, de asta. Dar de ce? Prietene, oamenii sunt nebuni. Ok, deci de asta răspunsul meu la întrebarea de ce nu mă mai iubește. Cui pasă? Move on! Casting! Bun. Acum, publicul matur și informat. Bam, bam, bam. Atenție. Există mai nou, tot pe blogul lui Tolontan, de la care ia lumină întreaga națiune, în mod absolut firesc, pentru că dânsul vorbește cu doamna pe care am văzut-o cu toții, pe care n-am înțeles-o cu toții, desigur, dar pe care am văzut-o. Ok, și dânsul relatează prezumtive dialoguri despre șpăgi. Dom'le, șpăgi, cum se dau șpăgile, înțelegi? Adică să duce ăla de la dezinfectanți și dă șpagă lui directorul de spital ca să-i bage dezinfectanți în spital. Ok, sistemul poate funcționa dacă este cu încredințare directă, dar atenție, cele mai multe, atenție ce vă spun că e tare, asta nu e opinie, asta vă spun o realitate. Cele mai multe contracte cu spitalele nu se dau prin încredințare directă. Se dau prin SEAP. Ați auzit de SEAP? Nu. SEAP este sistemul electronic de achiziții publice. N-ai cum să-l mânărești tu, director de spital, pe ăla niciodată. Și Hot News ne arată ce publică Ministerul Sănătății. Ministerul Sănătății publică contractele pentru dezinfectanți. Alcarina, lider pe piață în 2015, cu un contract uriaș de 10 milioane de lei doar la Târgu Mureș e contractul ăsta. Pe locul 2, Hexifarma, cu aproape 8 milioane în total. Asta este locul pe aceste licitații. Nu este cota de piață, să ne înțelegem. Cota de piață e cât am zis, e 20%. Atenție! Deci, Alcarina SRL, pe primul loc, cu 10 milioane nu știu ce, Hexifarmaco, 7 milioane nu știu cât, Remixcom SRL, 4 milioane nu știu cât. Și o listă întreagă de firme care se ocupă de așa ceva. Deci nu avea Hexifarma monopol așa cum s-a propagat în mod fals. Dar, ceea ce trebuie, de ce vă prezint asta? Odată să înțelegeți că n-au ea monopolul, așa cum s-a spus.
Și aș putea să vă spun de ce e important să înțelegem că nu ia monopolul, dar nu mai avem timp acum și oricum, ok, dar măcar să rămânem cu ideea corectă, să nu rămânem cu o idee falsă. Și doi, că aceste contracte au fost raportate, încă o dată vă spun, în sistemul electronic de achiziții publice. Tu, ca director de spital sau medic șmecherit, n-ai cum să mânărești tu sistemul de achiziții publice. Dacă poate să-l mânărească cineva, presupunând că poate, ori e hackerul Guccifer, ori e altcineva care este într-o cu totul altă zonă. Nu la director de spital, nu la medici. Perfect. Și ne întoarcem la publicul comercial cu întrebările absolut fundamentale. De ce m-a părăsit? De ce nu mă mai iubește? O luăm așa cu de ce m-a părăsit. De ce m-a părăsit? De asemenea, cui dracu-i pasă de ce m-a părăsit? Am mai spus-o acum 6 ani, în 7 ani, nu mai știu, eu am fost înțelept de mic. În mic ghid, dacă te-a părăsit gagica, că era ghid pentru bărbați. Cea mai mare tâmpenie, dacă te părăsește o duduie, este să o suni, să o cauți tu. Cea mai mare idioțenie pe care poți să o faci. Pe sistemul, dragă, te-am sunat să te întreb, nu cumva ți-ai dat seama că ai greșit? Știi? Nu, adică trebuie să fii cretin. Cu toată dragostea, trebuie să fii idiot. Am explicat, căutați pe net, că e tare. Bun, deci la întrebarea de ce m-a părăsit, răspunsul este cui dracu-i pasă? Casting! Bun, dar ce ne spune psihologul? Pentru că o relație cu tine nu era ceea ce își dorea, ok, asta e fraza aceea idiotă, incapacitatea de a înțelege de ce cineva nu își mai dorește o relație arată cât de rupți suntem de realitatea interioară a partenerului. Bun, cu toată dragostea și punem întrebarea aia, poți cunoaște pe cineva vreodată cu adevărat? Poți înțelege pe cineva vreodată cu adevărat? În sfârșit. Această relație interioară nu ne-a preocupat niciodată decât superficial sau doar în momentele în care ne erau amenințate beneficiile care ne veneau de la ea. Absolut. Iubirea e o treabă foarte egoistă. Cine crede? Adică, eu știu toate textele astea cretinoide la modă pentru fătuțe de-astea, de habar n-au de capul lor și ascultă, da mamă, sunt beată, crezând că ăsta este suprema suferință, este catarsisul în suferința din amor. E ceva, bun. Dar iubirea e supremul egoism, adică cu toată dragostea, știu, cu toată dragostea. Bun, de ce nu mă mai iubește? Întrebarea asta de obicei nu are nimic de a face cu iubirea. Bun! Ia uite! Băi, psihologul e foarte tare. Cine e psihologul? Îl iubesc pe ăsta. Vlad Mureșan, nu-l cunosc. Și vreau să rămân așa, dar îmi place. Deci, e de fapt întrebarea de ce nu mai pot controla partenerul? Corect. De ce nu mă mai iubește înseamnă de fapt de ce nu mai pot controla partenerul. Pentru că nu mai ai puterea să constrângi partenerul și acum face doar ceea ce își dorește. Te deranjează? Move on, cum era, cum ar zice americanul. Te du doar. Atunci când nu mai ai putere să obligi partenerul să facă ce vrei tu, ai ocazia să-l cunoști așa cum e în realitate și să descoperi compatibilitățile reale dintre voi, dacă există. Sau poți să cauți alt partener mai naiv sau controlabil, iată, pe care îl poți constrânge, iată, însă acea relație te va plictisi dacă vei obține dependența partenerului, bineînțeles, dar asta se întâmplă întotdeauna. Cea mai mare greșeală pe care poți să o faci, eu acum zic așa, ca băiat, dar și ca fată, cred că e la fel, din punctul ăsta de vedere. Dar cea mai mare tâmpenie pe care poți să o faci ca băiat este dacă te-ai enamorat de duduia respectivă, cum să zic eu, să mori în fundul ei. Știi expresia? Adică să fii, adică să fii, aoleu, deci gata, îi se ia. Adică presupunând că și ea este în, aoleu, la un moment dat, ce du-te, bă, nene, că m-a nebunit ăsta, m-a sufocat, m-a tâmpit, plus că uite ce sclavete e. Asta înțelegi? Pleacă-mă de aici, mă lași. Cea mai mare prostie. Deci, exact, însă acea relație te va plictisi. Dacă ai una cu telecomandă, știi, și ai o telecomandă și face fix ce vrei tu, la un moment dat zici, bă, dar m-am plictisit. Vreau altă telecomandă. Sau vreau să zică una nu! Și să-mi dea un șpiț, înțelegi? Bun. Ok. De ce trebuie să fac ce vor părinții mei? Pentru că dorești să te folosești în continuare de beneficiile pe care le primești de la ei. Ia uite, băi, foarte tare. Publicul comercial, nu avem noi timp să... Câte minute mai am? Bă, Căline, a dormit ăsta, mă? Călin! Câte minute mai am? Vreo 3 minute. În 3 minute... Și tu nu poți în 3 minute? Așa.
Deci, răspunsul la întrebarea de ce trebuie să fac ce vor părinții mei, pentru că dorești să te folosești în continuare de beneficiile pe care le primești de la ei, poți oricând să-ți asumi independența și să faci ce vrei tu, dar alegi în schimb să faci compromisuri pentru profitul pe care îl obții de la ei. Întrebare. De ce trebuie să mă tot justific? Bun, acum îți răspund eu. Nu știu ce răspunde psihologul, dar nu trebuie. Cea mai mare prostie este să te justifici tot timpul. Cea mai mare prostie. Din când în când la ocazii, putem identifica acele ocazii, face bine. Știi cum e reclama la hemoroizii? Hemoroizii face bine, știi? Deci exact așa, din când, foarte rar să te justifici are rost. O să intrăm în detalii cu altă ocazie, uite, să-mi aduci aminte tu. Că e interesantă explicația mea. Adică, acum hai să zic ce psihologul. De ce trebuie să mă tot justific? Nu trebuie! Ah, cât de bine sunt! Fă ce vrei și asumă-ți consecințele deciziilor tale. Corect. Bun. Cel mai important, stimați tineri, eu n-am făcut asta. În viață, în general. Acum, excedând, nu mai trecem, relațiile sunt așa, pentru publicul comercial. Noi ăștia, am trecut de dilemele astea de mult. Deci, în viață, foarte important, eu pe asta îl învăț pe Fimiu de îndată ce mă va băga în seamă, că deocamdată nu exist pentru el, că numai cu măsa. Deci, ok. Deci, e foarte important să poți să spui nu. Foarte important. Deci să nu fii un de la să-ți fie non-stop greu să refuzi. Orice. Adică să spui, bă, nu. Nu. Eu eram un de la, bă, dar nu puteam să refuz pe nimeni. Băi, Mirciu, am nevoie să vin mâini până la satul mare și să-mi dai hainele de pe tine când ajungi. Bă, zici, că aveam altă treabă, că aveam, bă, nene, hai că vin. Și eu luam așa în mâini până la satul mare și înțelegi, da. După care mi-am dat seama, băi, e foarte greșit ce fac, eu nu spun niciodată nu. Bună ziua, dă-mi 1.000.000. Ia, mai dă-mi unul, bine. Și, adică, bă, până când? Până când ce? Deci eu m-am antrenat să spun nu, știi? E cu antrenament. Dacă n-ai această deprindere, dacă ești unul ca mine, care, hai că, știi? Da, trebuie să te, nu. Nu, doar din antrenament, știi? Bă, da, tu ești negativist. Nu. Bun, exagerez un pic, desigur. Gata. Hai să vedem acum, dacă tot am vorbit despre relații, niște filmulețe pe care le-am găsit eu pe YouTube. Nu mai știu care sunt, că le-am luat pentru acum 50 de zile, dar știam că se potrivesc cu subiectul cu relațiile, dar am uitat de ele. Care subiecte sunt? Păi ambele. Ambele. Și Amanda și... De la pe Amanda. V-am zis că am găsit-o pe una, sunt fan. Am găsit-o pe una pe Instagram, care face niște filmulețe foarte haioase și super bunăciune. Și face și filmulețe foarte haioase. Hai să... Nu l-am mai tradus, dar să înțelege ce zice. E în engleză. Hai, Dicu. So cute. Where'd you go? Hey. I want to tell you something. I really like your friend. Ok, deci să rămână stabilit, vă rog frumos, să scriem pe o hârtiuță. Când dăm filmulețe de pe Instagram, băgăm stop cadru pe post, după care dăm play. Pentru că dacă nu facem asta, pierdem jumătate din filmuleț. Hai să reluăm, să vedem cu tot cu început. Deci dăm stilul pe post, că nu e nicio problemă, credeți-mă pe mine, dă stilul pe post, cum îți zic eu acum, așa. Și acum play. Play. So cute. Where'd you go? Hey. I want to tell you something. I really like your friend. Bun. Deci, haios. Mie mi s-a părut amuzant. Adică, deci, uite, îți face la semne, du-te la el. Da. Și îmi place mult de prietena ta. Ok. Și acum o să vedem un cuplu în care și-au, cum era asta cu... își cunosc compatibilitățile. Hai să vedem. Da, un fel de Masterchef în cuplu, oamenii își cunosc compatibilitățile. Dumnezeu sau ce? A? Dar eu un singur lucru am reținut totuși până la urmă din videoclip, că așa flotări facem toți. Bă, gătește? Deci încă o dată, aia gătea? Hai încă o dată. Aia mai, băi, dă-mi de fiecare dată câte 2 ori. Păi, dar eu caut atâtea filmulețe astea ca să le dăm o dată și gata. Dă din nou cuplu care cu compatibilitatea. Ce am făcut, prietene? Hai.
Bun. Și atenție, înțeleg că versiunea oficială, care mai întâi, asta va fi versiunea oficială, că Dan Condrea vorbea la telefon și din cauza că vorbea la telefon, o să vedeți. Dacă nu va fi asta versiunea oficială, mai vedem. Dar inițial s-au testat apele, vorbitul la telefon, a venit și doamna martor, pe care ați văzut că am contrat-o pe ce a spus, adică am contrat-o pe logica dânsei. Intrați la mine pe blog și vedeți că nu mi-am timp să vă reamintesc. Deci telefonul mobil este fără doar și poate dă, nu? Nu mai putem fără telefon mobil. Non-stop e cu telefonul mobil. Haideți să vedem niște secvențe cu un puști și telefonul lui mobil. Probabil postasem eu ceva pe blog sau pe Facebook, bineînțeles. Sau ăla, Poptămaș, unul dintre noi doi. Gata, s-a terminat minunăția de emisiune. Vă mulțumesc foarte mult. Pe mâine, pe duminică? Pe duminică! La revedere! Asta este mai mult o întrebare feminină. Deși... Răspunsul psihologului. Pentru că nu îl interesează punctul tău de vedere, superb! Așa, vrea altceva. Corect. De ce ai vrea tu să-i forțezi să facă ceva ce nu vor să facă? Absolut corect. Răspunsul la orice e castingul. Știți bancul acela absolut senzațional cu oamenii care se înghesuiau în 368? E de pe vremea lui Ceaușescu, dar e valabil și acum. Bănuiesc că mai exista troleul 368. Deci, înghesuială ore de vârf în troleu, înțelegi? Și la un moment dat una zice: ce te împingi, domne, în mine? Vrei cumva să mă... Ăla nu, domnișoară, nu... Atunci dă-te dracu la o parte, poate vrea domnul, poate vrea domnul. Deci, răspunsul la orice este castingul. Casting, faci casting, înțelegi? Știți? Înțelegi ideea de casting? Adică selecție. Nu, da, nu, da, asta înseamnă poate. Mă mai gândesc, revin. Da, nu. Și eu, tu nu. Ba nu, și eu. Bine, și tu. Ăsta e castingul. Știi bancul, că nu pot să spun pe post, că e amendabil de CNA, dar știi bancul, nu? Și eu, nu, tu nu. Ba nu, și eu, bine, și tu. Știi? Ok. Deci, de ce nu înțelege punctul meu de vedere? Pentru că nu îl interesează punctul tău de vedere. Vrea altceva, de ce vrea tu să... Bun, am zis. Urmează, acum revin la publicul matur și informat cu articolul de pe Hot News și, după ce îl termin, reiau, pentru că mai sunt: de ce m-a părăsit, de ce nu mă mai iubește. Iată, sunt răspunsuri la aceste întrebări date de psiholog care, după părerea mea, în evaluarea mea, sunt foarte bune. Articolul nu e prost decât fix pe fraza aia pe care mi-au căzut mie ochii atunci, cu 2 zile. Știi? În rest e foarte tare. Deci rămâneți, dragi tineri, alături de noi, ca să aflăm răspunsul psihologului la întrebarea: de ce m-a părăsit, de ce nu mă mai iubește. Nu pot să mă abțin. Răspunsul la întrebarea: de ce nu mă mai iubește, din punctul meu de vedere. Și după aia vă citesc că psihologul elaborează. Știți care e răspunsul corect? Legitim și singurul, ca lumea. Cui îi pasă? Prietene, de ce nu mă mai iubește? Ce relevanță are? Nu mă mai iubește. Punct! Și cu asta, de ce nu mă mai iubește? Prietene, trebuie să fii nebun să... În general, întrebarea de ce e o întrebare tare, dar e și o întrebare care îți dă coșmaruri. În general, în viață. Dar de ce? Asta pentru că cele mai multe răspunsuri la cele mai multe întrebări care încep cu de ce, pe care ți le pui și care încep cu de ce, pot fi rezumate printr-un singur răspuns. Oamenii sunt nebuni. Adică, dacă îți răspunzi de asta în multe cazuri, te liniștești. Și capeți chiar o înțelepciune, o privire mai înțeleaptă. Oamenii sunt nebuni. Ei, specia umană e dilie. Avem atâtea exemple de dileală. Adică, specia umană nu e zdravănă la cap. Știți care mi se pare, public matur și informativ, imediat vă spun de pe hol. Știți care mi se pare expresia, una dintre expresiile supreme ale dilelii umane? Deci, omul, să zicem, călătorește de la București, la București n-are cum, de la Istanbul la New York. Zboară 11 ore, spun eu că am făcut drumul. 11 ore, da? Treci peste ocean. Știți care este preocuparea numărul 1 a cetățeanului care călătorește 11 ore la 11.000 de metri deasupra Pământului? E internet în avion? Prietene, tu vei sta 11 ore într-o cutie de fier la 11.000 deasupra Pământului, oceanului, și preocuparea ta numărul 1 este dacă ai net în avion?
Știi? Adică, de asta. Dar de ce? Prietene, oamenii sunt nebuni. Ok, deci de asta, răspunsul meu la întrebarea de ce nu mă mai iubește. Cui pasă? Move on! Casting! Bun. Acum, publicul matur și informat. Bam, bam, bam. Atenție. Există mai nou tot pe blogul lui Tolontan, de la care ia lumină întreaga națiune, în mod absolut firesc. Pentru că dânsul vorbește cu doamna pe care am văzut-o cu toții, pe care n-am înțeles-o cu toții, desigur, dar pe care am văzut-o. Ok, și dânsul relatează prezumtive dialoguri despre șpăgi. Dom'le, șpăgi, cum se dau șpăgile, înțelegi? Adică să duce ăla de la dezinfectanți și dă șpagă lui directorul de spital ca să-i bage dezinfectanți în spital. Ok, sistemul poate funcționa dacă este cu încredințare directă, dar atenție, cele mai multe, atenție ce vă spun că e tare, asta nu e opinie, asta vă spun o realitate. Cele mai multe contracte cu spitalele nu se dau prin încredințare directă. Se dau prin SEAP. Ați auzit de SEAP? Nu. SEAP este sistemul electronic de achiziții publice. N-ai cum să-l mânărești tu, director de spital, pe ăla niciodată. Și Hot News ne arată ce publică Ministerul Sănătății. Ministerul Sănătății publică contractele pentru dezinfectanți. Alcarina, lider pe piață în 2015, cu un contract uriaș de 10 milioane de lei doar la Târgu Mureș e contractul ăsta. Pe locul 2, Hexifarma, cu aproape 8 milioane în total. Asta este locul pe aceste licitații. Nu este cota de piață, să ne înțelegem. Cota de piață e cât am zis, e 20%. Atenție! Deci, Alcarina SRL, pe primul loc, cu 10 milioane nu știu ce, Hexifarmaco, 7 milioane nu știu cât, Remixcom SRL, 4 milioane nu știu cât. Și o listă întreagă de firme care se ocupă de așa ceva. Deci nu avea Hexifarma monopol așa cum s-a propagat în mod fals. Dar, ceea ce trebuie, de ce vă prezint asta? Odată să înțelegeți că n-au ăia monopolul, așa cum s-a spus. Și aș putea să vă spun de ce e important să înțelegem că n-au ăia monopolul, dar nu mai avem timp acum și oricum, ok? Dar măcar să rămânem cu ideea corectă, să nu rămânem cu o idee falsă. Și doi, că aceste contracte au fost raportate, încă o dată vă spun, în sistemul electronic de achiziții publice. Tu, ca director de spital sau medic șmecherit, n-ai cum să mânărești tu sistemul de achiziții publice. Dacă poate să-l mânărească cineva, presupunând că poate, ori e hackerul Guccifer, ori e altcineva care este într-o cu totul altă zonă. Nu la director de spital, nu la medici. Perfect. Și ne întoarcem la publicul comercial cu întrebările absolut fundamentale. De ce m-a părăsit? De ce nu mă mai iubește? O luăm așa cu de ce m-a părăsit. De ce m-a părăsit? De asemenea, cui dracu-i pasă de ce m-a părăsit? Am mai spus-o acum 6 ani, în 7 ani, nu mai știu, eu am fost înțelept de mic. În mic ghid, dacă te-a părăsit gagica, că era ghid pentru bărbați. Cea mai mare tâmpenie, dacă te părăsește o duduie, este să o suni, să o cauți tu. Cea mai mare idioțenie pe care poți să o faci. Pe sistemul, dragă, te-am sunat să te întreb, nu cumva ți-ai dat seama că ai greșit? Știi? Nu, deci trebuie să fii cretin. Cu toată dragostea, trebuie să fii idiot. Am explicat, căutați pe net, că e tare. Bun, deci la întrebarea de ce m-a părăsit, răspunsul este cui dracu-i pasă? Casting! Bun, dar ce ne spune psihologul? Pentru că o relație cu tine nu era ceea ce își dorea, ok, asta e fraza aceea idiotă, incapacitatea de a înțelege de ce cineva nu își mai dorește o relație arată cât de rupți suntem de realitatea interioară a partenerului. Bun, cu toată dragostea și punem întrebarea aia, poți cunoaște pe cineva vreodată cu adevărat? Poți înțelege pe cineva vreodată cu adevărat? În sfârșit. Această relație interioară nu ne-a preocupat niciodată decât superficial sau doar în momentele în care ne erau amenințate beneficiile care ne veneau de la ea. Absolut. Iubirea e o treabă foarte egoistă. Cine crede? Adică, eu știu toate textele astea cretinoide la modă pentru fătuțe de-astea, de habar n-au de capul lor și ascultă, da mamă sunt beată, crezând că ăsta este suprema suferință, este catarsisul în suferința din amor. E ceva, bun. Dar iubirea e supremul egoism, adică cu toată dragostea, știu cu toată dragostea. Bun, de ce nu mă mai iubește? Întrebarea asta de obicei nu are nimic de a face cu iubirea. Bun! Ia uite! Băi, psihologul e foarte tare. Cine e psihologul? Îl iubesc pe ăsta. Vlad Mureșan, nu-l cunosc.
și vreau să rămân așa, dar îmi place. Deci, e de fapt întrebarea de ce nu mai pot controla partenerul? Corect. De ce nu mă mai iubește înseamnă de fapt de ce nu mai pot controla partenerul. Pentru că nu mai ai puterea să constrângi partenerul și acum face doar ceea ce își dorește. Te deranjează? Move on, cum era, cum ar zice americanul. Te du doar. Atunci când nu mai ai putere să obligi partenerul să facă ce vrei tu, ai ocazia să-l cunoști așa cum e în realitate și să descoperi compatibilitățile reale dintre voi, dacă există. Sau poți să cauți alt partener mai naiv sau controlabil, iată, pe care îl poți constrânge, iată, însă acea relație te va plictisi dacă vei obține dependența partenerului, bineînțeles, dar asta se întâmplă întotdeauna. Cea mai mare greșeală pe care poți să o faci, eu acum zic așa, ca băiat, dar și ca fată, cred că e la fel, din punctul ăsta de vedere. Dar cea mai mare tâmperie pe care poți să o faci ca băiat este dacă te-ai enamorat de duduia respectivă, cum să zic eu, să mori în fundul ei. Știi expresia? Adică să fii, adică să fii, aoleu, deci gata, îi se ia. Adică presupunând că și ea este, aoleu, la un moment dat ce du-te, bă, nene, că m-a nebunit ăsta, m-a sufocat, m-a tâmpit, plus că uite ce sclavete e. Asta înțelegi? Pleacă-mă de aici, mă lași. Cea mai mare prostie. Deci, exact, însă acea relație te va plictisi. Dacă ai una cu telecomandă, știi, și ai o telecomandă și face fix ce vrei tu, la un moment dat zici, bă, dar m-am plictisit. Vreau altă telecomandă. Sau vreau să zică una nu! Și să-mi dea un șpiț, înțelegi? Bun. Ok. De ce trebuie să fac ce vor părinții mei? Pentru că dorești să te folosești în continuare de beneficiile pe care le primești de la ei. Ia uite, băi, foarte tare. Publicul comercial, nu avem noi timp să... Câte minute mai am? Bă, Căline, a dormit ăsta, mă? Călin! Câte minute mai am? Vreo 3 minute. În 3 minute... Și tu nu poți în 3 minute? Așa. Deci, răspunsul la întrebarea de ce trebuie să fac ce vor părinții mei, pentru că dorești să te folosești în continuare de beneficiile pe care le primești de la ei, poți oricând să-ți asumi independența și să faci ce vrei tu, dar alegi în schimb să faci compromisuri pentru profitul pe care îl obții de la ei. Întrebare. De ce trebuie să mă tot justific? Bun, acum îți răspund eu. Nu știu ce răspunde psihologul, dar nu trebuie. Cea mai mare prostie este să te justifici tot timpul. Cea mai mare prostie. Din când în când la ocazii, putem identifica acele ocazii, face bine. Știi cum e reclama la hemoroizii? Hemoroizii face bine, știi? Acum, pentru publicul comercial, vă spuneam de ieri că de 3 zile încerc să abordez mai pe de întregul un articol pe care l-am considerat stupid, de pe ziare.com, doar că el nu este stupid. Este articolul De ce nu mă mai iubește, de ce m-a părăsit, de ce ne certăm? Răspunsuri la de-ceuri importante. De ce ne certăm? De ce nu înțelege punctul meu de vedere? De ce m-a părăsit? De ce nu mă mai iubește? De ce trebuie să fac ce vor părinții mei? De ce trebuie să mă tot justific? De ce ne tot întrebăm? De ce? Deci ăsta este articolul. De ce am zis eu că e stupid? Pentru că primul lucru pe care l-am citit, v-am mai spus de 5 ori până acum, este răspunsul la întrebarea de ce m-a părăsit, pentru că o relație cu tine nu era ceea ce își dorea. Adică un răspuns pe bune. Așa. Și am crezut că tot articolul e prost. Nu e. Haideți să o luăm pe rând. Te interesează, mă? Băi, prietene, câți ani ai tu? Tot 23 ai? Acum 3 zile tot 23 aveai. Tu? Băi, prietene? Băi. Da. Ăștia sunt nemuritori, da, sunt nepieritori. Tu câți ani ai? Lasă dracu Facebook-ul. Câți prieteni mai ai? Câți ani mai ai? Doamne, câți prieteni? Te întrebi mai și cu prietenii, zi. 30. Bun. Tu ai, cum ar veni, prietenă? Ăsta îl întreb pe ăla de 23. Nu? N-ai prietenă. Ok. Tu ai prietenă, nevastă, ai ceva? Ai nevastă. Ai nevastă? La 30 de ani? Bun, ok. Uite, prima întrebare. De ce ne certăm? Hai să vedem ce răspunde psihologul. Adică, de ce ne certăm în relație? Psihologul. Pentru că vrem să profităm unul de celălalt. Corect. Absolut corect. Dacă am avea o atitudine corectă, am vedea că celălalt își dorește altceva și ne-am vedea fiecare de treaba noastră. Absolut minunat. Unde nu există compatibilitate în scopuri reale, nu declarate, nu poate exista cooperare. Absolut corect. Nu știu dacă din experiența mea personală, dar din experiența mea de viață, care excede pe experiențele mele strict personale, din experiența mea de viață, răspunsul la orice este pa.
Nu există răspuns mai bun. Adică ne certăm tot timpul. Bun, credeți că vom rezolva vreodată asta? Niciodată. Deja dacă devine o rutină, un obicei în care ne-am prins, adică avem deja un ritual. Ne vedem și sărim să ne rupem căpățânile. Așa vom face toată viața. E nu că să rezolvăm prin discuții. Atenție ce vă spun. Niciodată o problemă într-o relație, drag public comercial, nu a fost rezolvată prin discuții. Știu că sună absolut îngrozitor. Cum? Noi, care suntem ființe conversaționale, mergem în centru vechi, stăm la o bere, discutăm. Da, este entertainment. Nicio problemă nu a fost, din asta, de relație interrelațională, nu a fost rezolvată prin discuții. Sunt perfect inutile. Pleci de acolo cu iluzia că gata, am discutat, am rezolvat, te vei întoarce fix în același punct într-un timp foarte scurt. Bun, deci mi-a plăcut. De ce ne certăm? De ce nu înțelege punctul meu de vedere? Te-ai întrebat vreodată de ce nu te înțelege, nu știu, oricine? Te-a durut în cot. Bun, hei, exact, e foarte bine. Dacă te doare în cot, ești deștept, ești înțelept, îmi place. Băi, pe tine, băi, prietene, nu adormi. Ceap, publicul comercial să culcă. Deci, te-ai întrebat vreodată, chiar dacă n-ai prieten acum, bănuiesc că îi fi avut, de ce nu înțelege punctul meu de vedere? Nu te-ai întrebat nici tu. Băi, hai mă că eu nu vă cred, mă. Băi, vreți să-mi stricați mie emisiunea. Deci, la întrebarea, de ce nu înțelege punctul meu de vedere? Deci, exact așa, din când, foarte rar să te justifici are rost. O să intrăm în detalii cu altă ocazie, uite, să-mi aduci aminte tu. Că e interesantă explicația mea. Adică, acum hai să zic ce psihologul. De ce trebuie să mă tot justific? Nu trebuie! Ah, cât de bine sunt! Fă ce vrei și asumă-ți consecințele deciziilor tale. Corect. Bun. Cel mai important, stimați tineri, eu n-am făcut asta. În viață, în general, acum excedând, nu mai trecem, relațiile sunt așa, pentru publicul comercial, noi ăștia, dar am trecut de dilemele astea de mult. Deci, în viață, foarte important, eu pe asta îl învăț pe Fimiu de îndată ce mă va băga în seamă, că deocamdată nu există pentru el, că numai cu măsa. Deci, ok. Deci, e foarte important să poți să spui nu. Foarte important. Deci să nu fii un de la să-ți fie non-stop greu să refuzi. Orice. Adică să spui, bă, nu. Nu. Eu eram un de la, bă, dar nu puteam să refuz pe nimeni. Băi, Mirciu, am nevoie să vin mâini până la satul mare și să-mi dai hainele de pe tine când ajungi. Bă, zici, că aveam altă treabă, că aveam, bă, nene, hai că vin. Și eu luam așa mâini până la satul mare și înțelegi, da. După care mi-am dat seama, băi, e foarte greșit ce fac, eu nu spun niciodată nu. Bună ziua, dă-mi 1.000.000. Ia. Mai dă-mi unul, bine. Și, adică, bă, până când? Până când ce? Deci eu m-am antrenat să spun nu. Știi? E cu antrenament. Dacă n-ai această deprindere, dacă ești unul ca mine, care... știi? Da, trebuie să te... Nu. Nu. Doar din antrenament. Știi? Bă, da, tu ești negativist. Nu. Bun, exagerez un pic, desigur. Gata. Hai să vedem acum, dacă tot am vorbit despre relații, niște filmulețe pe care le-am găsit eu pe YouTube. Nu mai știu care sunt, că le-am luat pentru acum 50 de zile, dar știam că se potrivesc cu subiectul cu relațiile, dar am uitat de ele. Care subiecte sunt? Păi ambele. Ambele. Și Amanda și... De la pe Amanda. V-am zis că am găsit-o pe una, sunt fan. Am găsit-o pe una pe Instagram, care face niște filmețe foarte haioase și super bunăciune. Și face și filmulețe foarte haioase. Hai să... Nu l-am mai tradus, dar să înțelege ce zice. E în engleză. Heidi Klum. So cute. Where'd you go? Hey. I want to tell you something. I really like your friend. Ok, deci să rămână stabilit, vă rog frumos, să scriem pe o hârtiuță. Când dăm filmulețe de pe Instagram, băgăm stop cadru pe post, după care dăm play. Pentru că dacă nu facem asta, pierdem jumătate din filmuleț. Hai să reluăm, să vedem cu tot cu început. Deci dăm stilul pe post, că nu e nicio problemă, credeți-mă pe mine, dă stilul pe post, cum îți zic eu acum, așa. Și acum play. Play. So cute. Where'd you go? Hey. I want to tell you something. I really like your friend. Bun. Deci, haios. Mie mi s-a părut amuzant. Adică,
Zice, uite, uite, îți face la semne, du-te la el. Da, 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 da. Și îmi place mult de prietena ta. Ok. Și acum o să vedem un cuplu în care și-au, cum era asta cu... își cunosc compatibilitățile. Hai să vedem. Da, un fel de Masterchef în cuplu, oamenii își cunosc compatibilitățile.